2024 vine cu surprize, cu modele noi, cu modele pe care nu mă așteptam să le filmez. Și astăzi, la Plus Auto Trade și pe stradă mai târziu, veți vedea cel mai nou și cel mai luxos Rolls-Royce Coupe din istorie, noul Spectre. Știți ce înseamnă Spectre? Dacă vă uitați pe Google, sinonimele cuvântului Spectre sunt Phantom, Ghost sau Wraith, adică deja modele existente de Rolls-Royce. Înseamnă spirit, înseamnă prezență, înseamnă pantomimă. Fără voi, cei care vă uitați la acest canal, aceste clipuri nu ar fi posibile. Așa că vreau să vă mulțumesc. Să vă mulțumesc pentru că vă uitați, că vă abonați, că dați like, că dați share, că îmi lăsați un comentariu. Nu mai lungim, pe mașini cu Luci Popa, Rolls-Royce Spectre. Daniel, ai legătura. Vrei să-ți iei mașină? O duci la mecanic, foarte bine. O duci la reprezentanță, și mai bine. O duci la prietenul tău care se pricepe la mașini, și mai bine. Dar ce se întâmplă dacă mașina e departe, în Germania sau în altă țară? Sau o iei de la licitații? Simplu. Încearcă un raport car vertical. Acolo poți afla dacă mașina are kilometri dați înapoi, dacă a avut daune mici sau mari, dacă a fost taxi, dacă a fost inundată sau de America. Din păcate, chiar și cu noul raport car vertical, nu poți vedea dacă s-a ascultat manele sau nu în mașină. Dar, dacă vrei, ai reducere 20% în descriere sau folosește cod Luci Popa. V-am pupat! Daniele, tu toată ziua umbli cu mașini din astea scumpe. Eu n-am văzut Spectre. Eu n-am văzut Spectre nici măcar la Rolls-Royce București, dar voi îl aveți. Asta e, n-avem ce să facem. În primul rând, cât de repede vine un Spectre după ce îl comanzi, știi? Păi depinde cât de exclusivist e clientul, în primul rând, că despre asta e vorba. Și noi am cumpărat totuși niște mașini de la Rolls, după care contează foarte mult și cum e echipat, mai multe chestii de genul ăsta. Dar n-aș putea neapărat să spun un termen, pentru că vorbim de o mașină exclusivistă. La ora actuală sunt doar două în România, știu că cealaltă e la patronul unei firme de curierat, da? Nu să dăm nume. Două le-am văzut eu, acesta e al doilea care a fost livrat în România. Ok, interesant. Eu credeam că sunt mai multe, dar aparent dacă sunt doar două. Eu mă bucur că îl avem astăzi aici. Și ia zi, care-i dauna? Cât e gaura în buzunar? Eu aș vrea să-ți mulțumesc în primul rând pentru că mi se pare că faci o treabă extraordinară. Am vrut să-ți ofer și un pic de... Băi, am zis că îți dau banii mai târziu, dar... Mulțumesc frumos, apreciez. De exclusivitate, cu toate că, deși destul de mulți creatori de conținut au vrut să facă content cu mașina asta, n-am putut să mă gândesc la cineva mai bine de atât și trebuie să recunosc că, din punctul meu de vedere, ești cel mai bun jurnalist auto. Aoleu. Eu nu pot să mă consider jurnalist auto și nu să mă consider niciodată, că asta e, din păcate. Tu ești creator de conținut, să spunem așa. Legat de prețuri? Da. Mașina asta pleacă undeva la 420.000 de euro și poate ajunge mult peste 600.000 de euro în funcție de ce nebunii pui pe ea. Linii pictate manual, dacă vrei umbrela în culoarea interiorului și așa mai departe. Sunt foarte multe elemente pe care le poți pune. O să arătăm și umbrela, deci dacă vrei umbrela Custom, da. Asta e aia mai ieftină. Asta e aia ieftină. Dacă vrei umbrela custom, e 2000 de euro. 1200 parcă plus TVA, ceva de genul. Deci 1200 plus TVA. Asta e 800 plus TVA. Wow. Deci 1000, hai rotunjim la 1500 cu TVA. Da. 1500 de euro cu TVA doar ca să ai umbrela în ce culoare vrei tu. Corect. Și spun, dacă vrei, care este cel mai scump opțional pe care poți să-l pui pe mașina asta, nu știu dacă știi. Sau... Poți să ghicesc? Da, te rog. Că știu că sunt multe Starlight-ul pe uși. Exact. Bă, ce bun sunt. Care costă undeva la 20.000 de euro plus TVA. Deci noi nu-l avem aici. Nu avem Starlight-ul. Păi da, eu eram pregătit să arăt Spectre-ul cu primul Rolls-Royce cu Starlight pe uși. Nu. În schimb avem Skylight. Avem, care vine în standard pe Spectre, deci... Standard pe Spectre, mulți zic că, domnule, îți iei Spectre și n-ai trapă panoramică. Dacă mă întreb pe mine, îți iei Rolls și n-ai Skylight, e ca și cum, nu știu, mi se pare mult mai emblematic. Și vine în standard. Oricum, luați-vă, bine, Wraith și Dawn nu se mai fac, știi? Dar puteai înainte să-ți iei decapotabilă, puteai să iei Phantom Drophead Coupe, Dawn dacă vrei decapotabilă. Acum deja vorbim de cu totul alte prețuri, intrăm în ceva milioane. Asta e mai nu, ăla e Boat Tail. Păi și ce zici tu de capotabil? Păi nu, Wraith-ul, Dawn-ul era mai ieftin ca asta. Hai să spun de ce. Pentru că asta, Spectre, este înlocuitoarea sau înlocuitorul
lui Phantom Coupe. Deci nu este înlocuitorul lui Wraith, e mult mai mare decât un Wraith. Cu toate că atunci când te uiți la el din lateral, îl vezi din prima, nu? Da. Adică ți se pare că e Wraith, numai că e un pic mai lungit și mai mare. Un pic mai lungit și mai mare, da. Și exista în gama Rolls-Royce o diferențiere. Era Phantom Berlina, Phantom Drophead Coupe decapotabilă, Phantom Coupe, Wraith-ul, Ghost-ul și Dawn-ul. Astea ultimele trei erau gama de săraci, cum ar veni de la Rolls-Royce, gama ieftină. Da. Ei bine, acum ăsta înlocuiește Phantom-ul Coupe. Și o să explicăm imediat și de ce. Dar mașina are 5 metri și jumătate și știu de ce m-ai ales pe mine să vin să prezint mașina asta. Așa. 5 metri și jumătate. Mașina asta pare mare pe lângă mine. Da, Deci dacă eu o prezint, deci eu obosesc ca să fac un drum din spate până în față. Și dacă îl rugăm pe HPO, hai să vă spun de ce această mașină este înlocuitorul lui Phantom Coupe. Phantomul Coupe avea faruri împărțite în două și Spectre are și el faruri împărțite în două. Și pentru că mașina asta este făcută de BMW și are multe elemente de BMW pe ea, ascunse, mascate. Ascunse nu prea. Dar, bine, avem lumini de zi și vreau să vină HP-ul să focuseze un pic aici. Dacă vrei, ți le și aprind. Ia, păi nu, doar de zi, nu farurile. Okay. Și o să arătăm și farurile imediat. Dar luminile de zi sunt drepte, subțiri, scrie DRL pe ele. Deci cum să pui sigla de DRL pe ele? Ce e DRL? Nu știu. Daytime Running Light. Ok. Dar de ce mai trebuie să mai scrii Daytime Running Light pe chestia asta? Că oricum știi ce e. Eu m-am gândit că e vreun brand ceva și am crezut că... Na. Da, un fel de... Hela. Hela, exact. Farurile sunt Matrix LED, au aceeași tehnologie de pe noul BMW Seria 7. Luminile de zi devin semnalizări atunci când semnalizezi și, evident, aceste faruri includ și luminile de vreme proastă, adică luminile de ceață. Dar vreau să vă arăt o chestie interesantă. Mergem la Daniel, care este aici și semnalizează. Fii atent ce vreau să faci. Dă-i gurii de ventilație un boburnac. Ok, da? Cei de la Rolls-Royce au luat sunetul ăsta, l-au înregistrat și au făcut sunetul semnalizării să fie metalic, exact ca pe vremuri. Au înregistrat un sunet din ăsta de boburnac, sau mă rog, ceva similar. Eu exagerez eu cu boburnacul, dar au înregistrat un sunet metalic pentru semnalizare. Mi se pare tare treaba asta și în același timp e diferită, la fel cum era și în DBX. Adică DBX când intri și dai semnalul, se aude din prima că e cu un sunet custom, adică nu e ceva... Da? Nu mi se pare totuși că duce chiar... Nu seamănă 100%, dar trebuia să fie ceva metalic, știi? Rolls-Royce a montat semnalizarea lângă emblema asta pe lateral, nu a montat-o pe oglindă, pentru că oglinda nu este aici, nu e pe montant, este pe ușă, iar ușa se deschide în sens opus, e scissor door. La uși o să revenim, am vrut doar să vă arăt semnalizarea. Despre forme, despre design o să vorbim după aceea, știți că eu încep cu farurile și cu luminile. Aici avem stopurile, care evident devin mai puternice când frânezi. Insigna Rolls-Royce aici, semnalizarea, ceața, care este și marșarierul, marșarierul în stânga și în dreapta luminii de ceață, plus niște reflectoare. Daniel, întrebare. Știi de ce stopurile la Spectre nu sunt roșii și sunt transparente? Știi cumva de ce? Mai blocat. Te-am blocat, hai să spun de ce. Yeah. Pentru că pe Rolls-Royce Spectre există o multitudine de culori și de nuanțe. Există mov, există roz, există roșu aprins. Și pentru a exista contrast cu absolut orice nuanță și orice culoare, s-au pus aceste faruri transparente, care, culmea, sunt și 3D. Adică ies și în afară. Nu, mi se pare că arată... N-am mai văzut designul ăsta, nu l-am mai văzut pe nicio mașină și chiar arată spectaculos mașina când te uiți la ea. Și nici nu o să-l mai vezi prea curând. O să-l vezi pe următoarele Rolls-Royce-uri. Tot ce apare până în 2030 pe Rolls-Royce va avea un stop similar cu ăsta. Chiar au spus o treabă, dar nu o să discutăm despre asta. O să vorbim după, da. Celebra emblemă Rolls-Royce, The Spirit of Ecstasy, este cea mai aerodinamică Spirit of Ecstasy din istorie. Spre deosebire de alte modele Rolls-Royce, ea este mai înclinată și a fost atent studiată în tunelul de vânt. Un mit greșit despre Spirit of Ecstasy este că acestea ar fi aripi. Nu sunt aripi, este un voal. Și designul acesteia seamănă mai mult cu desenele originale ale lui Spirit of Ecstasy. Și toate Rolls-Royce-urile noi vor avea acest Spirit of Ecstasy de acum încolo. Nu numai Spirit of Ecstasy a fost studiat în tunelul aerodinamic, pentru că
toată mașina a fost atent studiată. Au petrecut undeva la 800 de ore în tunelul de vânt cu caroseria lui Spectre. Este cel mai aerodinamic Rolls-Royce din istorie. Coeficient aerodinamic 0,25. Este și cel mai silențios, o să spunem după aceea de ce. Aceasta este cea mai lată grilă Rolls-Royce făcută vreodată și se știe că nu ai voie cu grile metalice pe mașini moderne, dar cumva Rolls-Royce ei au avut voie. Și ce se întâmplă atunci când lovești un pieton? Păi, această grilă are câțiva milimetri de tampon. Deci pe de o parte se va îndoi și pe de altă parte are și un pic de tampon atât sus cât și jos, astfel încât pietonul să fie mai în siguranță. Grila este iluminată de numai puțin de 22 de LED-uri. Și pentru aerodinamică, ea este acoperită. Și pentru că nu e mașina mea, Daniel acum va încerca să fure Spirit of Ecstasy. Acum ia du-te și deschide Spirit of Ecstasy, că vreau să-ți mai arăt o chestie interesantă. Și acum deschide capota. În momentul în care deschizi capota, Spirit of Ecstasy se ascunde. Nu deschidem capota acum. Ok. Nu vă arătăm aici încă. Când ajungem la motor. 10.000 de euro costă jantele. Dacă vrei să crească cu 1 inch, de la 22 de inch la 23 de inch. Este primul Rolls-Royce Coupe care vine cu jante pe 23 de inch. Evident, emblema Rolls-Royce încă are greutăți în ea pentru a rămâne dreaptă atunci când mașina merge. Anvelopele sunt Pirelli P0 255 40 23 pe față, 295 35 23 pe spate și au spumă, așa cum se întâmplă și la alte modele Rolls-Royce, pentru antifonare. În total, mașina asta are, și vreau să aveți mare atenție aici, 880 de kilograme de antifonare în ea. 880 de kg de antifonare. O să explicăm de unde vin aceste 880 de kg de antifonare imediat. Toate modelele noi Rolls-Royce de serie plus ediția limitată Boattail sunt construite pe ceea ce englezul numește Architecture of Luxury sau ceea ce BMW-ul numește clar Cluster Architecture, adică platforma BMW. Dar ce drept este extensiv modificată, pentru că avem un space frame din aluminiu gândit special pentru modelele astea Rolls-Royce. Știți cât cântărește mașina asta? La gol 2,9 tone. Este incredibil de grea. Sarcina utilă trebuie să fie undeva la 500 de kg ca să poată să fie 3 tone 400, să nu fie auto-utilitară, să nu conduci cu CEO după aia. Sunt sigur de asta. Și dungile astea de pe Rolls-Royce, Daniel, nu e așa că nu sunt capsibilduri, sunt vopsite, manual. Nu sunt capsibilduri și mai mult decât atât, e o persoană care le face special la Rolls-Royce. M-am documentat și eu puțin legat de treaba asta, cât de cât, care câștigă o sumă considerabilă de 6 cifre, doar făcând treaba asta. Fiecare linie este pictată manual și este și printre cele mai scumpe opționale de pe această mașină. Costă și ea, cât, aproape 10.000 sau ceva. Ceva de genul, da, cred că vreo 1.000 de euro. Imaginați-vă în felul următor. Omul nu are aici un echier și doar ține dunga. Nu. El așa face, cu mâna liberă. Deci dunga asta sunt vopsite cu mână liberă. Și dacă se întâmplă să strănute, să-i tremure mâna sau alte chestii, trebuie să o ia de la capăt. Și nu e bine. Nu e bine. Deci, un salariu mare. Deci câștigă mult. Doar ca să deseneze așa niște dungulețe. Cred că mi-ar plăcea și mie să fac asta, sincer. Dar cred că ar fi extraordinar de dificil de făcut. Eu n-aș putea, deci să ții o pensulă așa. Cred că după 20.000 de mașini deja te obișnuiești. Da, 20.000 de mașini, adică toată producția Rolls-Royce cum ar fi. Ușile măsoară aproape 1,5 metru. Dar pentru a fi ușoare s-a pus aluminiu în ele. Cu toate astea tot cântăresc nu o tonă, dar cântăresc foarte mult. Și cu toate astea se deschid foarte ușor. Practic, dacă știți la Toyota, când închizi portbagajul, simte mașina presiunea de la mâna ta și preia motorașul electric sarcina de a închide portbagajul. Ceva similar se întâmplă și aici. Evident, ca la BMW Seria 7, ai tot felul de senzori. Pentru că dacă Daniel vrea să deschidă ușa și eu sunt aici, ia să vedem ce se întâmplă. Deschide ușa la mine. Ia. Aha, ai vezi că te-a lovit. Nu e ca la i7. Nu e chiar ca la i7. Așa este. Dar trebuie să ai grijă atunci. Ce mai are mașina în schimb? Vedeți? Ea se deschide cu aceeași viteză, indiferent de unghiul înclinare la care se află mașina. Dacă te afli în rampă, în pantă, mașina are niște senzori giroscopici care simt înclinarea
și motorașele se adaptează în funcție de asta. Așa că puterea cu care se deschid ușile va rămâne aceeași, indiferent de înclinația mașinii. Asta, într-adevăr, e foarte mișto. E foarte ciudat să vezi o ușă care se deschide așa, să vezi oglinda, să te uiți așa la oglindă. Dar nu numai asta, să vezi ușa asta, uite-te un pic cât e de lată și pe lângă asta, cât ziceai care e greutate, mi se pare... 2,9 tone. Nu, ușa nu știu cât are, nu știu cât are ușa. Pare extraordinar de grea ușa, în primul rând. Adică, efectiv, când o deschizi, se simte vata sau ce-or fi băgat în ea ca să o antifoneze. Vata, da. Are mult material fonoabsorbant. Uite, și când o închizi, când ajunge la capăt, are aici un fel de soft stop, știi? Da. Evident că are soft close când o închizi și dacă ești la volan, tu cum o închizi? Ai două variante, dar cea mai simplă e doar să pui piciorul pe frână. Fantastic. Și dacă ești în dreapta, pe ce apeși? Dacă ești în dreapta, ai butoane de unde poți închide ușa. Ia, du-te și deschide-o pe partea altă, ia. Aici sunt butoanele de închidere a ușilor, dar din păcate nu le putem și deschide. Și acum, dacă eu vreau să deschid ușa, Ți-ai apăsat. ți-ai apăsat, Ai. Da. Tragi ții de mâner cât vrei să cobori. După ce îi dai drumul, ea se oprește. Păi și dacă vrei să o împingi mai Poți să și împingi, dar... Poți să o și împingi. Da. Ia stai puțin, că vreau să mai încercăm o chestie. Asta e a mea. Asta e a ta, Da. scuze. Ține apăsat, da? Da. Eu am mâna scurtă. Trebuie să tragi de două ori. Gen, tragi odată, e unlock-ul și după aia când ții a doua oară apăsat, se trage ușa. Mersul și prima dată, fii atent. Da? Da. Deci, țin apăsat. Nu merge. Aia Așa e a e. doua oară. Păi și ce fac? Trag de uși? Îmi Atât. trage mâna? Acum și cu tine. Nu s-au gândit chiar la cea mai bună experiență a Nu utilizatorului. s-au gândit la Luci Popa. Așa este. Bun. Și după aceea, dacă o închizi, ați văzut cum se închide. Ia să vedem. Umbrela standard. Rolls-Royce. Standard. Umbrela de săraci. Da. Standard. 800 de euro plus TVA. Ori doi. Ce am testat eu, am avut într-o zi la test și Phantom și Ghost în același timp. Ce am testat, că la Phantom și Ghost umbrelele sunt interschimbabile. Adică e fix același slot cu fix aceeași umbrelă. Sunt curios dacă și la Spectre au pus fix aceeași umbrelă. Gen, să nu facă o umbrelă specială pentru fiecare model în parte. Da, sunt interschimbabile, sigur, că am văzut că și la Culinan e la fel. Și la dacă vrei Culinan putem la să fel. facem testul ăsta, că nu e... Avem două Culinanuri pe aici. Asta e foarte tare, pentru că se știe că la englezi plouă. Deși la ce secete avem noi, nu știu cine o să folosească umbrela Rolls-Royce. Mai mult, e și încălzit. E și încălzit, că dacă bagi umbrela udă, Trebuie să usuce cumva. trebuie să usuce cumva. Exact. Și evident, este totul hidrofob, adică nu intră apă în ușă, nu ruginește nimic. Oricum e totul făcut din aluminiu, nu are ce să ruginească la mașina asta. Suspensia este o evoluție a sistemului planar pe care îl regăsim pe Ghost. Însă, deoarece rigiditatea torsională a lui Spectre este cu 30% mai mare, nu mai avem acele amortizoare duble. Practic, în brațul superior mai aveam un amortizor ce amortiza amortizorul. Era suspensia suspensiei, pentru a avea senzația aia de plutire. Ca atunci când dădeai într-un dâm sau o groapă să nu simți că mașina face așa, în continuu. Dar din cauza că avem rigiditatea asta torsională crescută cu 30%, mașina este mult mai suplă și astfel nu mai are nevoie de acel amortizor în plus. Evident, avem suspensie pe perne și la Spectre e o chestie foarte interesantă. Pe drum drept, mașina poate deconecta barele stabilizatoare, asemenea lui Jeep Wrangler, astfel încât fiecare roată să se miște independent, 100% independent de cealaltă. Fără să mai existe acea senzație că dacă dai într-o groapă sau într-o denivelare destul de mare, restul mașinii să reacționeze la așa ceva. Și atunci mergi și mașina merge foarte lin. Aceasta este cheia lui Spectre, cu piele roz, ca interiorul delicios, cu piano, de fapt nu e piano black, e negru lucios, nu e chiar piano black. Aici și cu butoane avem o săgeată, de fapt un triunghi, un Rolls-Royce și un pătrat. Ce înseamnă acest lucru? De pe Rolls-Royce mașina se încuie, cum se încuie la BMW, de pe sigla BMW. De pe săgeată se descuie și de aici avem El Port Bagaggio, care evident că este electric și fiind un BMW trebuie să ții apăsat ca să se închidă. Dar hai să vedem o chestie interesantă. Fiind un BMW, se deschid geamurile din cheie.
Răspuns final, nu. Așa deschizi mașina. Și dacă apeși, ea dă să se descuie, dar nu înțeleg de ce. Sau dă să se deschidă. Te pregătește. Și când închizi, este de fapt un touch. Nu este un buton fizic. Deși arată buton fizic și tu ai instinctul ăsta să-l apeși. Motiv pentru care când deschizi mașina și apoi vrei să o închizi, instinctul tău este să apeși pe buton. Dacă încolo trebuie doar să atingi lin ușa. Rolls-Royce, tati, nu altceva. Ia uite aici. Geam dublu. Și da, am mai văzut geam dublu. Dar ăsta chiar e gros. Adică orice în afară de ceva blindat are geam mai subțire. Și în momentul în care vrei să deschizi ușa, ia fi atent aici, fiind în cupe, geamurile se deschid foarte puțin. Pe aia se închid, pe aia se deschid. Deci uite cât trebuie să deschizi de ușă ca să coboare geamurile. Atât. Și dacă rămâi așa, geamurile rămân coborâte. Avem ornamentele astea cromate și pe scurt o să spun că designul este inspirat de iahturile, de curse, bla bla bla. Știți voi corelația dintre iahturile de lux și mașinile de lux? Pe mine, sincer, mă lasă rece chestia asta, așa că nu o să insist prea mult pe tema asta. Atunci când mașina detectează un viraj, recuplează barele stabilizatoare, întărește amortizorul și pregătește direcția pe puntea spate. Pentru că, da, o mașină care are ampatament cu mult peste 3 metri are nevoie și de direcție spate. Mai ales când ai 3 metri de ampatament sau mult peste 3 metri și 3 tone. Îmi pare rău că nu avem Starlight-ul aici pe ușă. Starlight-ul acesta este integrat în acest lemn. Lemn care poate fi de la firma canadiană Canadel, care se ocupă de mobilă lucrată manual din cel mai scump lemn pe care îl poți găsi. Starlight-ul acela ar avea 4796 de LED-uri în ușă. De asta costă atât de mult. Costă undeva la 4 euro pe LED. În timpul virajului ai senzori care măsoară 20 de parametri diferiți ai frânelor, direcției, suspensiei și sistemului de propulsie, astfel încât tu poți să ții bestia asta de 3 tone pe viraj. Vedeți acest panou? Urmăriți-mă, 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 urmăriți-mă. Bam, până aici. Și apoi ne întoarcem, ne întoarcem, ne întoarcem până aici. Și acum venim pe partea... Nu mai venim. Nu mai venim că este... Ăsta este. De aici până aici. Acesta este cel mai mare panou de caroserie făcut vreodată pe orice Rolls-Royce. V-am spus că ampatamentul este mai mare de 3 metri, dar vreți să știți cum țineți minte ampatamentul lui Rolls-Royce Spectre? Simplu. 3, 2, 1, 0, 3210 mm. Și diametrul de bracaj e unul dintre cele mai mari de pe piață, 12,7 metri. Dar, cu toate astea, dacă mașina n-ar fi avut 4-wheel steering, diametrul de bracaj ar fi fost mult mai mare, ar fi fost 14 metri. Pentru aerodinamică, Spectre are o podea plană și, ca o mașină sport, are difuzor adevărat. Are difuzor adevărat. Nu are difuzor fals, ca Merțanele și alte mașini. Imaginați-vă un proprietar de Rolls-Royce în spate la Rolls-Royce-ul său dansând cazacioc, încercând să deschidă portbagajul. Eu sunt sigur că mașina asta are așa ceva, doar că n-am reușit eu să-l fac să meargă. Așa că o să-l deschidem așa. Singurii litri care contează la un Rolls-Royce sunt litri de la motor. Rolls-Royce nu spune câți litri are portbagajul lui Spectre. Dar portbagajul este totuși destul de încăpător. Uitați-vă ce mochetă frumoasă are și groasă la portbagaj. Păi dar n-au unii în casă. Portbagajul este imens, deci eu bănuiesc că are undeva la 600 de litri lejer. Adică eu dacă mă pun aici, și apropo, triunghiul este aici, îl vedeți? Eu dacă mă pun aici, eu pot să-mi fac o casă liniștită, adică pot să-mi pun o masă, o canapea, am loc lejer pentru mine. Și, ia fiți atenți aici, ceva demențial, podea falsă, ia, am, magnetizată. Mai ziceți voi ceva, cu alt spațiu de depozitare și ăsta capitonaj, și ăsta destul de moale, și aici tot capitonaj. Iar aici, dacă vă întrebați ce este, panoul de siguranță și maneta de deschidere de urgență a bușonului, a capacului. Cel mai tare lucru, v-am arătat că triunghiul este aici, dar cum îl dai jos? Vii aici, faci așa, e prins cu scai și îl desfaci.
Cât de tare! Vezi, bă, ce înseamnă să ai mașină scumpă? Până și triunghiul se dă foarte ușor jos. Ca la orice Rolls-Royce, și ați mai văzut și la mine pe canal, butonul portbagajului arată un Rolls-Royce. Op. Odată închide, odată deschide. La fel ca la portbagaj. Și camera de marșadier are spălător, ceea ce este bine. Și undeva pe aici ar trebui să fie și butonul și maneta, da, dar n-are încuiere și descuiere, are doar deschidere și închidere. Ia, hop, și închidere. Spectrul. Hai să-i testăm și vopseaua asta de groasă e. Grosimea la vopsea la Rolls-Royce Spectre 0,20. Vopsea groasă. Nu putea să fie subțire pe Rolls-Royce. Cu 4 ani înainte să-l cunoască pe Henry Royce, Charles Stewart Rolls a declarat următorul lucru. Mașinile electrice sunt perfecte, nu au vibrații, nu au zgomot și vor deveni foarte populare și eficiente odată cu răspândirea la nivel macro a stațiilor de încărcare. Asta a fost în 1900. Abia în 2023 Rolls-Royce a lansat prima sa mașină electrică și da, este vorba despre aceasta. A fost supusă unor teste care au însumat 2,5 milioane de kilometri, iar astăzi o prezentăm noi aici. Începând cu anul 2030 nu va mai exista niciun Rolls-Royce pe benzină. Toate vor fi electrice. Iar aici Spectre își pierde puțin din farmec, pentru că sub capotă se regăsesc, bine, sub capotă, unul în față, unul în spate, se regăsesc două motoare electrice. HA0002N0 și HA0004N0, care sunt aceleași motoare pe care le găsești pe i5, iX și i7. Nu sunt alte motoare, sunt aceleași. Și scrie aici, Spectre, hand-built in Goodwood, England. Avem un panou metalic, din aluminiu, dar sub nu avem nici un motor termic, nu avem niciun franc, este doar un panou care este menit să ascundă motorul electric și invertorul care se află undeva pe aici, prin spate. Vă gândeați că un Rolls-Royce va împărți vreodată același motor cu un Seria 5, fie el și electric? Păcat, e păcat. Apropo, aici hai să vă arăt și mecanismul lui Spirit of Ecstasy, care este destul de drăguț și de complicat. Capota este destul de lunguiață, are antifonare și dacă închidem capota, revine la loc. Tot acolo se află și bateria de 12V. Nu au pus-o în spate în portbagaj. Au vrut să lase portbagajul liber pentru cablurile de încărcare și pentru că ai o capotă mare și nu ai motor care să umple acest gol, au pus bateria de 12V acolo. Și totodată mașina asta are și actuatoare pirotehnice pentru capotă, are capotă activă. Sunt aici. Din unghiul ăsta ar părea că mașina ar avea dita mai luftul, dar nu. Așa au vrut cei de la Rolls-Royce. Au pus acest ornament mare peste cheddar, dar nu au vrut să îl lipească de caroserie. Sub podea se află bateria, 107 kWh brut, 102 kWh net. Baterie litiu-ion. Este o baterie similară cu ceea ce regăsim pe BMW Seria 7, pe i7. Nu suport numele ăsta de i7, Seria 7, dar este un picuț mai mare. Nichelul și cobaltul sunt minate din zone controlate din Australia, Argentina și Maroc și se folosește la construcția bateriilor numai energie curată, regenerabilă. Bateriile rezistă între minus 40 de grade și plus 50 de grade, iar deasupra bateriei și sub podea se află un canal prin care trece toată căblăraia și prin care trec tot ce înseamnă conducte de climatizare. Mai țineți minte cele 880 de kg de antifonare? 700 de kg din această antifonare, bateria. Bateria! Cei de la Rolls-Royce spun că bateria, care are și rol structural și este parte din motivul pentru care mașina asta are un șasiu cu 30% mai rigid din punct de vedere torsional decât alte modele Rolls-Royce, asta are și rol de antifonare. Fabulos! Ca idee, ca să vă faceți o idee, Tico, în care este o întreagă mașină cu roți, volan, motor și așa, cântărește 680 de kg. Doar bateria mașinii ăsteia cântărește 700 de kg. Puterea maximă pe care o declară Rolls-Royce, 585 de cai putere din cele două motoare. Mai multă putere pe motorul spate, evident. De asta sunt și anvelopele mai late pe spate.
Și ceea ce n-am zis despre anvelope este că sunt pe zero elects pentru mașini electrice. Pe Phantom, spre exemplu, vin Continental Sport Contact 6. Dau doar un exemplu. Deci se pun anvelope sport pe mașinile acestea. 585 de cai putere, 104,5 secunde, viteză maximă nedeclarată, autonomie VLTP 530 de km. Nu o să scoată niciodată 530 de km. O să scoată undeva la 350 de km dacă mergi normal cu ea. Încărcarea. Apropo, uitați-vă la bușonul ăsta. Ce simplu e. Nu e electric, nu e nimic. E bușon de plastic. Simplu. AC/DC. Îmi place că scrie pe ele. Thunderstruck! Îmi place că scrie AC/DC. Dacă o încarci la o priză normală, uite aia. Ai o priză normală. Se încarcă în 50 și ceva de ore de la 0%. Dacă o încarci AC, duce 22 de kW. Foarte bine, se încarcă în 5 ore. Și nici nu încingi bateria dacă o încarci AC, se încarcă și la 20 de kW. Eu zic că e decent. Și dacă o încarci la DC, adică Combined Charging System, și fun fact, dacă îi dai pe DC, se deschid amândouă. O încarci cu 195 de kW, deci mai puțin decât Porsche Taycan, mai puțin decât o Kia, decât un Hyundai, deci nu se încarcă atât de rapid. Cu toate astea tot se încarcă în vreo 30 și ceva de minute de la 10 la 80% și în 9 minute ai 100 de km de autonomie dacă o încarci la 195 de kW, dar asta înseamnă că trebuie să găsești o astfel de stație, în străinătate mai găsești, la noi mai puțin. Oricum, majoritatea mașinilor vor fi încărcate la 7 kW sau la 11 kW la un wallbox acasă. Deci nu va fi asta problema. Și cel mai probabil această mașină va fi încărcată de către majordomi, de către angajați, nu de către proprietarul mașinii. Evident, avem toate găselnițele unei mașini electrice. Pompă de căldură, preîncălzire, prerăcire, tot ce se poate pune mai bun pe o mașină electrică. Nu degeaba costă cât costă. Praguri cu specter iluminate. Nu puteau lipsi. Și metalice. Liniște totală. Ia uitați, Starlight-ul cu LED. Ce tare se simte. De fapt, nu simți mare lucru, că ele sunt băgate, dar vine în standard. Și tu poți să-ți alegi constelația dacă vrei, dar n-ai cum să-ți cumperi Rolls-Royce și să nu-ți alegi Starlight. Ce vedeți voi acolo este Illuminated Fascia, care costă în jur de 5.000 de euro, conține 5.500 de steluțe, adică 5.500 de LED-uri, a durat 10.000 de ore ca să fie proiectat acel design, iar când mașina este oprită, evident, LED-urile acelea se sting. Lângă acel Illuminated Fascia se află asta, ceasul, care, în funcție de ce vrei tu pe el, costă undeva la 5.000 de euro. Deci 10.000 de euro doar acolo, doar în partea asta a pasagerului. Pasagerul nu face nimic decât să aibă specter iluminat cu niște LED-uri și ceasul ăsta 5.000 de euro. Hai să vedem un pic ușa. Avem mânerul, ăsta este mânerul, de aici tragi ca să-i tragi ușa înapoi. Bine, nu trebuie să tragi ușa, că ai butonul ăsta aici, dar nu mai contează. Lemn de cea mai bună calitate, piele de cea mai bună calitate, mâner metalic, butoane, comenzi, geamuri și dacă vrei să reglezi oglinzile, reglezi de la acest joystick, care este un schimbător de viteze manual, care este din aluminiu. Portbagajul se deschide și el aici și avem tot așa, desenat un Rolls-Royce, deci nu este un portbagaj de orice mașină. Sistemul de sonorizare Bespoke Audio costă 11.000 de euro și este printre cele mai bune sisteme audio pe care eu le-am auzit pe orice mașină, punct. L2, celebrul buton L2 de BMW, prin care modifici scaunul pasagerului, până și motoarele se aud un pic de BMW. M1, M2, nu avem 3 memorii și masajul. Ia să vedem masajul, care cred că e cea mai zgomotoasă chestie din toată mașina. Whole Body Activation, masaj level 3. Back massage, shoulder, lumbar, upper body, whole body, back massage, pelvic activation, toate tipurile de masaj. Buzunarele sunt capitonate cu piele roz, evident, nu orice piele. Hai, arată HP-ul la tine acolo. Cu piele roz. Deci ai piele roz pe cheie, pe scaune, pe cotieră, cusăturile sunt roz.
poți să-ți configurezi cam tot ce vrei tu. Oricum totul costă în plus. Cine a configurat mașina asta a știut ce face. N-a fost chiar oricine. Uite, ai piele pe mânerul ăsta. Ai piele pe plafon. Că s-a stins Starlight-ul. Că am stat prea mult în mașină. Dacă vrei să încui sau să descui mașina, uite, până și țâmburușul este metalic. Este atât de polișat încât crezi că e sticlă. Crezi că vezi prin el. Scaunele, ce pot să spun? Mega confortabile. N-ai ce să le reproșezi. Multiple reglaje și ai acolo ce face fiecare în sistemul de infotainment. Iar preșurile sunt din lână. Din lână adevărate, sunt cele mai moi. Îți e milă să le atingi cu picioarele, alea să le atingi cu mâinile, să dormi pe ele. Pedalele sunt normale, plastic și aluminiu, adică nu sunt ceva wow. Însă volanul este mult mai gros decât la alte modele Rolls-Royce. Chiar un pic mai gros decât la Ghost Black Badge, dacă nu mă înșel. Sper să nu mă înșel. Se reglează electric și ai puține butoane. Ai telefon, ai comenzi vocale, ai volum și ai aici pentru sistemul de infotainment. Adică nu ai mare brânză. Aici ai pilotul automat în stânga și în dreapta cu creștere de viteză, board computer dacă ai nevoie de așa ceva, consumul, câți kilometri are mașina total, 99 și alte asemenea, range, adică nu ai foarte multe informații și nici nu trebuie foarte multe informații la o asemenea mașină. Și la proba de condus o să vă mai spun ceva despre acest tablou de bord, deci rămâneți acolo. Avem și head-up display, dar asta o să-l arătăm puțin mai târziu. Hai să vedem în zona asta ce mai avem varile. Încuiere, descuiere. Gurile de ventilație le reglezi așa, sunt metalice și dacă vrei să le închizi așa. Ei, și dacă vrei să le închizi, e un flaps aici, o supapă, deci că este clapetă de accelerație. În momentul în care o închizi, practic pe ea o închizi. Nu închizi ceva mult mai în spate sau nu închizi chestia asta de metal. Aici este butonul de volum. Deși n-ai zice pentru că nu scrie nimic pe el, este înfășurat în piele. Ai celebrele 8 scurtături de BMW, la care BMW a renunțat. Da? Ai Next Song, Previous Song, Mobile, Media, Radio, de la asta vine MM. Avem același buton de MM și pe volan și aici Radio Info Activated. Avem Spotify și radio integrate, whatever. Nu o să stea proprietarii de Rolls-Royce să își bată capul cu chestia asta. În ceea ce privește climatizarea, scaune încălzite, ventilate, volan încălzit și poți să ai scaune încălzite și ventilate în același timp, asta e foarte tare. Aici e senzorul de temperatură și ai soft, medium, high și max. Dar nu poți să selectezi temperatura. Cred că poți să selectezi temperatura dacă te duci în sistemul de infotainment. Driver, front passenger, second row of seats, air quality, deci poți să mai și precondiționare. Deci poți să mai selectezi câteva setări pentru climatizare, însă nu poți avea toate informațiile. Ceea ce înseamnă că temperatura este așa: rece sau cald sus, rece sau cald jos și la pasager este la fel. Dezaburire, recirculare, AC off, dacă vrei AC off. Ai două suporturi de pahare capitonate cu cauciuc aici, senzor de parcare, camerele 360, da, cu 3D view. O să vedeți și la proba de condus că o să facem o parcare cu mașina, este exact ca la BMW. Panorama view. Este un iDrive 7 mult simplificat acest sistem. Aici avem scurtăturile, dar la astea vom reveni mai târziu. Butoanele de deschidere și închidere, option și nu doar butonul de volum este înconjurat de piele, ci butoanele de climă sunt înconjurate de piele și butoanele pentru sistemul se numește Spirit. Este un iDrive, se numește Spirit. Este înconjurat din piele și Spirit of Ecstasy rămâne nemișcat. Până și clicul e mai scump decât este la BMW. Aici avem un suport pentru un telefon. Cred că are loc. Cred că la fix are loc. Și aici avem o cotieră cu două USB-C-uri pentru conectivitatea Apple CarPlay, Android Auto, priză de 12V, nu a fost ales pachetul fumător, made in Germany. Că e de BMW, tare asta. Și wireless charging-ul pentru telefon. Pui telefonul așa și ai wireless charging. Ai capitonaj în cotieră, nimic deosebit și cam așa este
în față. Torpedoul se închide cu cheia fizică a mașinii, torpedoul este și el moale și îmbrăcat în piele, capitonat, dar e cam micuț, iar ăsta este manualul utilizatorului. Și atunci când îți cumperi mașina asta, primești asta. O scrisoare sigilată, iar pe sigiliu spune că această mașină a fost testată de un test driver Rolls-Royce autorizat pe o distanță de 49 de km. Și a văzut el că merge. Aici avem microfoanele pentru sistemul de infotainment și Bluetooth, avem lumină la parasolar, parasolarele nu se extind la mașina asta și ele sunt îmbrăcate în piele și se simt foarte scumpe. Și evident avem tot ce înseamnă iluminare, inclusiv Starlight aici. Asta înseamnă să fii șmecher. De aici aprinzi Starlight-ul dacă vrei și de aici selectezi luminozitatea Starlight-ului. Evident, oglinda este electrocromă, dar nu avem cameră. Ar fi fost interesant să avem cameră, ca să poți să vezi în spate mai bine, pentru că vizibilitatea în spate nu e chiar cea mai bună de pe lumea asta. Avem și head-up display, în care ai mai multe informații, doar că dispare când e mașina în starea asta. Sistemul de infotainment este atât cu touchscreen cât și cu joystick. Și fiți atenți aici, când apeși pe ceva, zici că se lovesc două pahare de sticlă între ele. Așa apare. Hai să mergem la All Apps. Avem widgeturi. Dar dacă vrem să vedem toate aplicațiile, avem Rolls-Royce ID. Personal Assistant este un Spirit of Ecstasy făcut din lumini. You are currently in Peter Montreal, Bucharest. A ghicit unde suntem. Open all windows. The windows cannot be set by voice control. Ce fail. Android Auto, Apple CarPlay, whatever. Apple CarPlay să vezi la proba de condus. Alexa, Automated Habits, îți trebuie Rolls-Royce ID pentru chestia asta. Îți dai seama, nu e suficient să ai BMW ID, trebuie să ai Rolls-Royce ID. Setări pentru încărcare, inclusiv cât de tare să se audă ventilatorul, dacă vă vine să credeți. Precondiționare și toate cele. Cât să se încarce, la fel ca la o mașină electrică normală. Climate control, ați văzut mai devreme, inclusiv calitatea aerului, dacă vreți, și inclusiv ionizare. Informații despre țară, și asta e foarte mișto, îți arată în România care sunt limitele de viteză, speed limits, traffic rules, telephone numbers și așa mai departe. Asta e foarte tare. Language Romanian. Displays. Și poți să selectezi head-up display, poți să selectezi instrument cluster și poți să selectezi control display, care este acesta. Exact ca la BMW. Doors and windows, nimic interesant. Am găsit că are sunet de lock-unlock, așa cum au BMW-urile. Sunt curios dacă are sunetul celebru de lock-unlock de BMW. Ăla. Pip, pip. E același de BMW. Imaginează-ți, te duci la mall undeva, știi? A venit Gigi cu BMW-ul. Când încolo e domnul George cu Rolls-Royce-ul, nu e Gigi cu BMW-ul. Drive Recorder este sistemul de camere de bord. Driving Settings, poți să selectezi sistemele de asistență care sunt o grămadă, driving și parking. Poți să selectezi sunetul, Stability Control, Parking Brake sau dacă mergi cu mașina asta cu lanțuri de zăpadă. Charging sunt setările de încărcare, cum ați văzut mai devreme. Ce-i drept merge bine sistemul. Exterior Lighting cu luminile de afară. Interior Lighting, inclusiv lumina ambientală. Fiți atenți la culori. Warm White și Cold White. Atât. Astea sunt singurele culori ambientale la Rolls-Royce. Poți să pui roz, mov, gri și alte chestii. Live Vehicle e ca la BMW. Îți arată consumul și alte informații despre mașină. Adaptive Content și Vehicle Status și așa mai departe. Mesaje, mobile devices, navigație. Ok, hai să vedem navigația pe scurt. Cam asta e navigația. Nu o să o folosească nimeni niciodată. Apple CarPlay for the win. News, handbook, parking, personal hotspot, radio, Rolls-Royce Assistance, Rolls-Royce Messages, seat comfort, driver seat, passenger seat și așa mai departe. Spotify, System Settings, adică limbă și alte asemenea. Wireless Charging, System Settings, unde ai limbă, date and time, tastatură, unități și așa mai departe. Telefon, Vehicle Status, vreme, Your Service Partner, surpriz dacă la vreme e aplicația de BMW. Nu, e aplicația de Rolls-Royce. Și YouTube, tăticule, YouTube, unde vă uitați la mașini cu Luci Popa. Hai și în spate să vedem dacă avem loc. În stânga volanului avem comenzile pentru lumini
și butonul de start. Butonul de start e în stânga, ca la Porsche. Tot aici se află și frâna de parcare electrică sau autoholdul. O chestie foarte interesantă dacă ai mașina pornită și vrei să te urci în spate sau vrei să urci un pasager în spate. Îi deschizi ușa să intre, mașina intră în parc, iei piciorul de pe frână și s-a oprit mașina cu totul. Deschizi ușa, care îți prinde mâna și ieși frumos. După ce ai ieșit frumos, dacă ai scaunul prea în față, cum îl am eu, scaunul se modifică puțin, mă rog, îl mai poți tu seta de aici. Urcă pasagerul în spate și dacă pasagerul urcă în spate, el nu are de unde să închidă ușa. Trebuie să facă asta, să vină în față și să facă așa. Ceea ce este destul de interesant. Ce voiam eu să vă arăt este că avem un buton de geam în spate. La foarte puține cupeuri poți deschide doar geamul acesta se deschide. Problema e următoarea. Nu mai e nimeni aici la Plus Auto Trade, am rămas noi să filmăm mașina. Nu are cine să se urce la volan ca să apese pe piciorul pe frână, ca să pornească mașina, că dacă nu ai piciorul pe frână, nu poți să-i pui nici măcar contactul. Și atunci nu poți să folosești acest buton. Ce mai avem în spate? Guri de ventilație, care se închid, se deschid la fel. Soft, medium, la fel în spate. Scaune încălzite. Scaune ventilate, văd că nu avem în spate, deși aici ar fi luminile pentru ventilate, nu? Da, ar fi, doar că nu sunt pe mașina asta. Climatizare în spate se reglează la fel, dar doar sus, nu și jos. Nu poți să reglezi și în jos. Două suporturi de pahare, exact precum în față. O cotieră cu două USB-C-uri. O cotieră capitonată. Și cam atât, pentru că este cupe. Nu este o limuzină, trebuie să nu uităm acest lucru. Ia uite, cârligele, celebrele cârlige. Ce drăguț! Evident avem airbag-uri cortină, avem o grămadă de elemente de siguranță, nu avem aici ski hatch, dar avem lemn de cea mai bună calitate și centuri de siguranță. Ce să mai, hai să mergem să conducem primul și probabil nu ultimul Rolls-Royce electric. Și nici măcar n-ați văzut că era cheia aici. Da, că era aceeași culoare, uite, aceeași piele. Mânca oară tata. De unde? De la bord? De la Rolls în sus. Mai jos? De aici, mai jos? Mai? Lasă așa. Ok. Puțin mai, ia nu, dă puțin mai sus, scuze. Ok. Bogdane, asta o blurezi. You can continue driving, chassis, whatever. Și SC-ul în stânga. Și SC-ul în stânga. O să le blurezi. Gata. Avarii. Acum prima senzație? chestie înainte, scuză-mă de senzație, cea mai scumpă mașină pe care ai condus-o până acum, nu? Sau Nu. care e? Păi am mai condus un Phantom Extended care era 600 de mii cu TVA. Ok. Și ce am mai condus, mă? Am mai parcat un Bugatti Veyron. Ok, Până acolo. se pune și condus. Se pune? Se pune, da. Ok. În lumea asta a marketingului, eu ce să pune ca fiind condus? Da. Ai operat vehiculul motorizat pe o distanță nedeterminată, ai operat comenzile, Da. Atunci se pune ca și Da. condus. Și știu că pare așa, wow, știi? Dar toate sunt mașini până la urmă. Corect. Inclusiv Rolls-ul ăsta cu volanul mai gros. Ce mă claxonează tirocul din spate? Nici nu s-aud, nici nu l-ai auzit când a claxonat. Da. Așa un... Dar uite, nimic. Absolut nimic. Liniște totală. Și dai seama că sistemul ăsta bespoke de la Rolls-Royce, care e printre cele mai bune, deci ăla de pe Phantom Extended era demențial. L-am dat în pădure la maximum și am făcut un story de la distanță Da. și cineva a crezut că eu am pus muzică peste. Dar eu filmam de la distanță, ușile deschise. Senzația este... Vrei să știi ceva? Nu e aceeași senzație cu Phantom și cu Ghost și cu Cullinan. E cumva altă senzație. Da, e un pic diferit. E un pic diferită. Nu știu exact. I cannot put my finger on it, dar direcția e mai dură, mai rigidă, mai precisă, mai de mașină. Știi? Este mai naturală, pe când la celelalte Rolls-Royce-uri e mult mai loose, așa, mai
nu știu cum să spun, deșirată direcția. Da, înțeleg ce zici. Și suspensia, să știi că e destul de, întorc aici, da? Da. Și suspensia e destul de, e suplă, dar e totuși, nu e chiar norișorul ăla pe care le știi de la Phantom. Adică simți mai mult în ea. Bine, e cupe până la urmă, pe când celelalte modele făcute să fie mai confortabile și mai deșirate. Și când accelerezi un pic, se aude ăsta, că l-am activat, Rolls-Royce sound-ul, știi? Da. Și avem chestia asta care este braking-ul. Braking-ul care e frânare regenerativă, care are one pedal. Adică dacă eu apăs pe el, acum o să am regenerare, vezi? Și te oprește la semafor, chiar te oprește. Deci nu simți deloc, absolut deloc gropile, denivelările, tot ce înseamnă în București, așa. Simți totuși că ar avea jante mari, știi? Adică simți că dacă ar avea jante un pic mai mici, ar putea fi nu neapărat mai confortabilă, dar s-ar auzi un pic pe denivelări altfel, știi? Ar absorbi și roțile un pic mai bine. Cred că sunt cele mai mari jante pe un astfel de de cupe. Am zis asta. Ai zis, ok. Am zis asta, da, poți să zici și tu, Adică totuși avem pe Cullinan 24 și asta Da. fiind cupe are 23 de inci din fabrică. Exact. E impresionantă, e un pic ciudat să mergi cu ea așa și să nu simți, deci Jeep-ul ăsta a trecut pe lângă mine, care are niște anvelope late, dar sunt și anvelope De off-road, da. de noroi, știi? Da, și da. alea în contactul cu asfaltul fac un super zgomot, știi? Și nu s-a auzit. Nu, totul adică efectiv te poți concentra să-ți auzi gândurile. Să-ți auzi gândurile, ceea ce eu nu prea fac. Ia, uitați-vă cât de liniște este în mașina asta. Eu merg cu ea și se aude. Oricum, toate comenzile sunt ușoare, și direcția, și frâna. Nici nu să apeși frâna, că ai regenerarea pe ea. E mult mai bine să mergi cu regenerare în oraș. Lumea își rupe gâtul să vadă mașina asta. Și nu numai asta, ai văzut că au venit 3-4 clienți să o vadă. Da, asta că... chiar am voie să spun că un cântăreș celebru. Dar nu Poți să spun spui numele, dacă da. nu dăm niciun nume. Nu, cântăreș celebru. Fost cântăreș celebru. Fost cântăreș celebru care cânta despre mașini. Hai să spunem așa, da? Pe vremea tinereții noastre, știi? Deci Constantin Enceanu. Glumesc, nu, n-a fost el, nu. Da, volanul e mai gros decât alte Rolls-Royce-uri. Nu știu dacă nu știu dacă îi se potrivește acest volan unui Rolls-Royce. Nu poți să mergi așa într-un Nu, parcă nu merge să fii bombardier în Rolls. Nu, în Rolls știi care e poziția la volan corectă în Rolls-Royce? Nu e asta de mașină, e așa. Da. Știi, și îți trebuie și niște mănuși de piele eventual. Îți trebuie și mănuși de piele și îți trebuie și bine, în asta nu ai șofer, ți-o conduci tu. Știu că am dat doar o tură scurtă, e suficientă și asta pot să o trec pe listă. Rolls-Royce Spectre după Toyota CHR a fost mare lucru. Și acum, dacă tot vorbim de faptul că e electrică, hai să ne uităm și la consumul instant. Da, ăsta e mediu. Asta e mediu, nu? E mediu, da, 46 în București, în oraș. E uriaș. E uriaș, da, dar nu pe o distanță scurtă, nu e chiar un consum realist. Eu zic că dacă mergi cum am mers eu, scoți un 30 în oraș. Scoți un 30, deci faci peste 300 de kilometri cu ea în oraș, lejer. Eu cred că faci chiar 350, acolo cred că se învârte. Da, mediu realist, un 350, un 360, eu zic că ăla e. Ceea ce pentru proprietarul de Rolls-Royce e suficient, pentru că... Da, hai să spun. Știi câte mașini are proprietarul obișnuit de Rolls-Royce? Da, eu știu, că am făcut și eu. Dar zi tu dacă vrei. 7. 7 mașini. Și știi câți kilometri parcurge un proprietar de Rolls-Royce cu Rolls-Royce-ul său pe an? Nu, asta nu știu. Știu cât conduce maxim. Cât conduce maxim? 300 de kilometri, ce depășește 300 de kilometri preferă să ia avionul privat. Preferă să ia avionul privat, da. Un proprietar de Rolls-Royce conduce în medie pe an 5100 de kilometri cu al său Rolls-Royce. Și acum o bag cu spatele? Da, bag cu spatele. Cât de ușor este să parchezi o mașină de 5 metri jumate de 3 tone. Da, și camerele la fel. Că dacă îi dai pe panorama view, de fapt ar trebui să fie 3D view, că e BMW-ul. Deci e simplu, e 3D view și car wash view. Mamă, mi se pare atât de derutantă modul ăsta. De ce? Nu știu, mi se pare ciudat, n-aș putea să mă uit așa și să... Mi se părea mult mai util cel care era înainte. Da, așa este. Camerele sunt aceleași de la BMW, cu aceleași funcții,
sunetele sunt un pic diferite, dar tot ce înseamnă electronică e luată de la BMW. Sistemul de infotainment e... Ai vorbit vreun pic de el? Da, am vorbit. Eu n-am apucat deloc și mi-a părut rău oarecum, pentru că mi se pare că are multă tehnologie nouă și interfața totul arată... Nouă, e iDrive 7 de BMW. Da, dar arată mișto. Arată Funcționează mișto. bine, n-ai ce să zici. E curat, e mult mai curat decât E mult mai curat, e varianta simplificată. Da, exact. Știi că când îți setezi telefonul și poți să selectezi mandarină și mandarină simplificată la limbi, știi? Și atunci, deci suntem în marșarier, Ia da? vezi că nu mai... Nu mai sunt camerele, da. Păi nu, trebuie să te duci tu în camere iar. ia? Da, trebuie să o dai în parc și iarăși în... Păi și o bagă înăuntru? Bagă. Ia mă, ia, hai. Hai că te descurci, că e lată ieșirea. Da. Mă descurc în spațiile. Am încredere. Știe mă Luci Popa cu covrigul. Și asta e cea mai tare chestie. 3D View și sunt curios dacă avem ca la BMW cu gesturi. Dar din câte știu Rolls-Royce-ul Nu, n-are. dacă avem cu... n-avem nici cu touch. Ai cu touch, dar e aici, Am înțeles. știi? Adică Și nu e așa. Mi se pare o mare vrăjeală, ca să spun că se poate de corect. Și un detaliu interesant pe care nu știu dacă l-am menționat și data trecută, dar e bine să-l menționăm acum. La Spectre ai culoarea mașinii în camere și fiecare tablou de bord este nuanțat în culoarea mașinii. Tablou de bord. Dacă mașina era roz, aveai roz aici. Dacă tu vrei după aceea să schimbi culoarea, nu mai poți. Asta rămâne culoarea, e locked pentru toată viața mașinii. Dacă tu revopsești mașina, o faci galbenă și vrei să fie auriu acolo, nu mai poți. Nici dacă te duci la Rolls-Royce. Odată ce ai setat culoarea la tablou de bord, așa rămâne pentru toată viața mașinii. Până vine un băiat cu un laptop, știi, care pune CarPlay pe BMW-uri. Da. Las că știu eu. Las că știu Să o eu, fac știi. eu, fratele meu, stai liniștit. Exact. În rest, la mașina este un Rolls-Royce adevărat, dar da, cea mai tare experiență. Deci, deja pe anul ăsta am condus o grămadă de mașini mișto. Mulțumesc. Ne bucurăm tare mult. Chiar îți mulțumesc Cu că drag. m-ai invitat pe mine, Daniel, de la Plus Auto, Plus Auto Trade, Plus Auto Show, o tură în plus, totul cu plus. Doamne știi? ajută. Da, dacă vrei să mai zici tu ceva, Eu mă bucur că ai fost alături de noi și că am vrut să experimenteze și altcineva din prisma unui jurnalist care cunoaște mai multe detalii și se documentează mult mai bine, pentru că sunt convins că nu sunt cel mai tehnic și ce să mai zic, mașina e un spectacol în sine. și dacă vreți să o vedeți și să o cumpărați, doar Dacă vrei să o cumpărați, oricum nu e disponibilă, deci... am înțeles. Dar ne puteți contacta pentru orice altă mașină pe care vreți să o cumpărați. Dar dacă vrea cineva la comandă, Da, găsim o variantă. la comandă se poate. Ăsta a fost episodul, nu știu cât de lung este. Ce să mai... Mulțumesc pentru atenție. Eu am fost Luci, Daniel ne-a invitat și a fost co-prezentatorul astăzi, Harry Potter la cameră și Bogdan la editare. Ce să mai... Vă pup! Mașini cu Luci Popa se încheie.